combinație de plante ayurvedice contribuie la menținerea valorilor normale ale tensiunii arteriale și colesterolului și, în general, a sănătății aparatului cardiovascular. În același timp, favorizează eliminarea naturală a apei din organism. Despre calitățile acestor plante și cum acționează fiecare asupra organismului ne spune dr. Carla Fabian, medic specialist apifitoterapie și ayurveda. Hipertensiunea arterială este una dintre cele mai răspândite boli ale sistemului cardiovascular. Ea afectează oamenii, afectează populația, indiferent de tipologia lor constituțională, vorbind acum din punct de vedere ayurvedic. Totuși, din punct de vedere ayurvedic, se consideră că fiecare om care se îmbolnăvește de această boală o face într-un mod particular, conform predispoziției la care este supus datorită constituției lui personale. Cu toate acestea, chiar dacă această boală se face în mod specific la fiecare persoană, există posibilitatea ca prin tratament naturist să putem ajusta valorile tensiunii arteriale, indiferent de mecanismul prin care ea crește. Acest lucru este posibil datorită faptului că plantele folosite în tratamentul hipertensiunii au componenta energetică menită să armonizeze activitatea sistemului cardiovascular. Una din cele mai importante plante folosite în India, dar și în fitoterapia românească pentru scăderea tensiunii arteriale, este bine cunoscutul usturoi, Allium sativum. El acționează atât la nivelul circulației sistemice, cât și la nivelul circulației coronariene, are efect de fluidizare a sângelui și de reducere a rigidității peretelui vascular, aceasta fiind una dintre principalele cauze de apariție a hipertensiunii arteriale. O plantă bine cunoscută în fitoterapia indiană pentru tratamentul hipertensiunii arteriale, dar nu numai, și o să vedem și de ce, este Jivanti sau Leptadenia reticulata, denumirea ei latină. Această plantă are un efect special și anume, în limba sanscrită acesta se numește efect tridosha, ceea ce înseamnă că armonizează cele trei principii vitale, a căror combinație duc la apariția tuturor tipologiilor constituționale. Din punct de vedere ayurvedic, dezechilibrele sau disarmonia unui asemenea principiu reprezintă o cauză de boală. În momentul în care sunt reglate aceste trei componente, automat apare o stare de armonie și de sănătate în corp. Ea acționează și în sensul normalizării valorilor tensiunii arteriale, datorită efectului tonic cardiac special pe care îl are și datorită efectului vasodilatator coronarian și sistemic. De asemenea, este o plantă care asigură starea de armonie în plan psihomental și astfel putem să o considerăm o plantă miraculoasă din acest punct de vedere. Se știe că tensiunea arterială este influențată de starea psihică. Tocmai din acest motiv, o combinație de plante eficiente pentru tratarea unei asemenea boli trebuie să conțină și plante care să aibă efect adaptogen, adică de o mai bună adaptare a activității noastre, atât somatice cât și vegetative, la starea de stres. Una dintre aceste plante, pe care am și prezentat-o cu altă ocazie, este ashwagandha sau Vitania somnifera. Valorile tensiunii arteriale pot fi influențate și prin efectul diuretic al plantelor. Una dintre cele mai cunoscute plante cu efect diuretic în fitoterapia indiană, dar cunoscută și în fitoterapia românească, este gocru sau Tribulus terrestris, denumirea românească colții babei. Această plantă, pe lângă faptul că are un efect armonizator asupra sistemului excretor, ea are și un efect diuretic extraordinar și în felul acesta, în combinație cu alte plante care au
acțiune hipotensivă ajută la menținerea valorilor normale ale tensiunii arteriale. Combinația de plante poate fi folosită în asociere cu medicația alopată. În momentul în care deja pacientul este sub tratament alopat, este bine să nu facă o întrerupere bruscă a acestuia, dar asocierea remediilor naturiste tratamentului alopat ajută în timp la ajustarea dozei de medicație alopată și astfel la prevenirea efectelor secundare ale acesteia. Suplimentul alimentar Pressure Down, marca Ayurmed, contribuie în mod eficient la menținerea valorilor normale ale tensiunii arteriale. Poate fi folosit singur sau în asociere cu medicația alopată specifică.